auto și mergem. Astăzi facem un boat day. Am plecat din Hurghada, din marină și o să mergem la Paradise Island. Am luat o barcă pe cei de la Vamos Tour, doar pentru noi, suntem toată gașca pe barcă, inclusiv Roc, toată lumea e on board și ne îndreptăm către un loc de snorkeling. După cum bine știți, Marea Roșie este faimoasă pentru toate locurile superbe pentru snorkeling, așa că astăzi o să facem de 2 ori snorkeling și mergem la Paradise Island, unde vom mai sta. Hai să vă arăt view, că e incredibil să văd toate bărcile în fundal. Super cool. Astăzi port un costum de mătase de la Andra Andreescu, care e absolut superb și perfect pentru barcă. Prea vintage și asta am primit-o de Crăciun de la Vlad și de la Claudia. O pușculiță din asta Paco Rabanne style 80s și colierul de la Doina. Cu oamenii în cer, cu eu pe câmpii. Nu-mi place pe asfalt, mai bine hit the road, Jack. Simt muzica, mă mișc like pop, pop. Mă învârt sub soare și împreună cu natura fac nunta. Dacă ai ști oare ce frumos era în 60, topuri strălucitoare, staruri la microfoane, roz la role, somn activ și zi de voie, na, na, na. Da, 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 da. Am ajuns în Paradise Island. E foarte, foarte frumos. Sunt niște fel de umbreluțe pe plajă, joase așa, și merg încolo pe toată plaja. Sunt superbe, absolut superbe. Și apa e ca Maldive, efectiv ca Maldive. Foarte bine apa. Zici că e mai fain decât în Grecia. Dar că e mai fain decât în Grecia. Roc doarme aici pe rogoșină. La somn l-am adus, dormea de pe barcă și mă doarme în continuare. L-am adus cu o barcă micuță până la mare, are nicio treabă copilul ăsta. Copilule, iubitule, mamă. Bun, e aici liniște și frumos. Hello! Ceva de la bar. Cine dă cu bor mașina în vacanță, să-mi va picioarele sau, eu știu, Mexic, ține Carmen Tulum. Uitați cât de frumos arată! Și acum ochelarii mei, care puțin intensifică culorile ca un filtru. Băieții și-au ceva de băut de la bar. Ia să vedem. Super fain!
fac un band type 80s. Eu șertu Sony, simt băcucerii, hainele shiny, ea luminez globul pământesc. Pun niște alb pe pictură, am niște praf în țesătură. Joc eu, am energie avion, alerg cu cai pe hipodrom. Mai vreau dansez pe lume, pe vibe indiferent de sezon. Yeah, tu mă faci să zbor în postarul din dormitor. Se desip pe tricou, baby se aude în eco. Dintre cum nu mă ador, nu răspund la telefon. Se desip pe tricou, baby se aude în eco. Dintre cum nu mă ador, nu răspund la telefon. Suntem aproape de finalul zilei, dar a fost o zi minunată aici pe parcă. Dacă vreți să știți cum am bucuit noi parca, am luat obicei de la Famos Tour, aceeași agenție prin care am luat și excursia. Dar o să vă las și un link de Facebook al capitanului de parcă, a celui care are parca și vă poate duce dacă vreți un astfel de tour. Sau pur și simplu să vă bucuiți orice altfel de excursie. Nouă ne-a părut rău că asta este penultima zi. Vă recomandăm să mergeți cu ei. Aici sunteți în spate. Și practic mai avem o noapte și trebuie să plecăm, că era super cool să mai facem niște activități. E ultima noastră zi aici la Hilton și ne-am hotărât să ne luăm mic dejun în cameră ca să ne simțim bine. Nu mai ieșim până la micul dejun, am luat Egyptian breakfast și American breakfast, chestiilor tradiționale. Am luat și shakshuka, care a venit ca un fel de scramble eggs, omlete din asta de papară, bine spus, în explicație, cu legume. Dar eu de shakshuka știam că e altceva, cu sos de tomate și ouăle făcute din acel sos de tomate și cu brânză. Așa știam eu breakfast-ul de la turci, da? Cine știe, poate că e altceva. Breakfast is served! Viu! Și am prins fața de masă că tot zbura peste pancake și peste toate lucrurile. E vânt destul de puternic și azi aici pe terasă. Tot singurul meu concern când văd pe cineva în soare de dimineață, cu fața așa nemachiată și fără pălărie și nimic, care este până pălărie. Te dea cu SPF. M-am dat cu SPF. M-am dat, m-am spălat pe față, toner, skincare routine, SPF. Primele lucruri pe care le faci încă de dimineață. Să mâncăm un pancake. But is this something that the ancient Chinese could only have dreamt of? A vacuum chamber. A powerful pump sucks the air out. Where you at, baby? Where you at? You like it in the pool? Is it nice? Look, Mama's filming you. Look at the camera. Oh, gălușcă. Gălușcă mică în apă. Yeah, tu mă faci să zbor în postarul din dormitor. Se desip pe tricou, baby se aude în eco. Dintre cum nu mă ador, nu răspund. Îi place lui Roc în piscină. Îi place foarte tare. La fel face și în van acasă oricum. Splash Splash. Am uitat să facă Splash Splash. Foarte drăguț. Noi am luat colat, dar o să-l ținem noi în apă. Și o să iau vara asta un colat în care să stea. Sper să ducem și la cursuri de note, bebe. Pina colada pentru mama. Baby, nu răspund la telefon. Mister, having fun? Yeah, having the most fun of my life.
să-mi pun pe ochi un fel, să-mi fac de cap, îmi fac un band type 80s. Eu șertu Sony, simt pe cucerii, hainele shiny, ea luminesc globul pământesc. Pun niște alb pe pictură, am niște Păruțe după noi. Ce faci, bebe? Doarme, bebe, noastră. E timpul să mergem acasă, suntem în aeroport, ca niște cartofi de Doamne ajută și o pizza. Și mergem acasă. O să fie distractiv pe zbor, iarăși cu toată grădinița. Facem îmbarcarea. Unde, Doamne, Raul? În cealaltă parte? Ha? Păi mă gândeam că noi oricum am venit cu Air Bucharest, nu cu Taronul. Off we go!